Nu bate vântul deloc. Zmeule mele, oricum și că nu bate vântul, sunt foarte bine. Acum joacă. 1, 2, 3. Salt. Are 1 metru și 30 de centimetri zmeul ăsta. Ia să vedem cum joacă. Opa, haide! Și haide! 1, 2, 3, 4, 5. Ați văzut? Ce frumos face? Bună ziua, oameni buni! Iată-ne din nou la totul despre zmeu. Astăzi o să vorbim despre diferența dintre un zmeu mare și un zmeu mic. Un vor zmeu mare, vreau mare, zmeu mare. Și mă tot întreabă cum să-l fac. Dar pentru ce vreți să-l facem un zmeu mare? Cum se înalță cel mare, cum se înalță cel mic, cum ascultă de comenzi fiecare și, bineînțeles, cum joacă fiecare. Asta vom face azi împreună. Deci noi astăzi trebuie să aflăm care zmeu, ce dimensiune este cea mai bună pentru noi, mai ales pentru începători, care să joace foarte bine, să se înalțe și să asculte de toate comenzile. Înainte zmeule, până în A3, așa, de 1 leu, 2 lei, făcea maestru meu, era dimensiunea de cea mai mică, după care venea zmeule de 3 lei, 4 lei și 5 lei, jumătate de coală și o coală de 5 lei era. Mai mare de o coală, 2-3 culi, făceai la comandă, altfel nu făcea la vânzare. Ca să înțelegeți mai bine, deci sunt diverse mărimi, mă refer la coală. Facem deci un zmeu de jumătate de coală, de o coală și cum e acela 2 coli. Când vorbim de mărimea zmeului, ne raportăm la coală. A apărut acest zmeu din 2 coli, dar de 85 pe 62. Coala normală, când mergi la librărie, are 1 metru pe 70. Dar m-am gândit să fac unul și mai mare, observați, de 4 ori cât ăsta. Deci din 2 coli, cum ar veni 2 coli mari, adică are 1 metru așa, sunt de 70 și 80. Deci acest zmeu este foarte mare și să vedem cum joacă el, comparativ cu ăsta la antu, ca să știm cum îl facem. Să mergem cu acesta micu, să vedem cum se înalță și cum joacă el. Joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Zmeul dintr-o coală, o coală și mergem cu el acum să vedem cum joacă el și cum ascultă de comenzi. Am ajuns cu el, să vedem cum îl înălțăm, să vedem cum joacă. Nu bate vântul deloc. Nu se mișcă nici frunzele, copacii deloc. L-am înălțat. Îi mai dau puțină sfoară. Uitați-l cum stă. Uitați-l. Nu bate vântul deloc.
Zmeurile mele, oricum și când nu bate vântul, sunt foarte bune. Acum joacă. 1, 2, 3. Salt. Are 1 metru și 30 de centimetri zmeul ăsta. Ia să vedem cum joacă. Opa, haide! Și haide! 1, 2, 3, 4, 5. Ați văzut? Ce frumos face? Nu bate vântul, dar e făcut foarte cu atenție foarte mare. Toate sunt calculate în așa fel ca să poată să rămână în aer. Uitați, nu bate vântul deloc. Deloc nu bate vântul. Uitați cum cobor. Zmeul de o coală și lucrează foarte bine. Face toate mișcările, dar față de zmeul mic este puțin mai lent, dar lucrează foarte bine și face toate, joacă în toate felurile. Și cap, și picaj, și tot ce vreți dumneavoastră. Zmeul mare, din 2 ocoli, este mai greu să-l înalți singur. Trebuie să fie cineva care îl ține așa, zmeul, cineva coada, să nu se ducă într-o direcție greșită, și tu care îl tragi. Deci trebuie să fie 3 persoane, că altfel risc să-l spargi. Și zmeul de hârtie maxim 4 coli, după care nu se mai poate face decât din pânză, din poliester, poliamid, dagron, deci, și spertezele sunt din fibră de sticlă, din carbon, din duralumină și alte materiale. Iar dacă îl faci mare, trebuie să vii cu niște traverse. Când eram mici, puneam așa sfori și așa, le lipeam cu hârtie. Acum puteți să puneți scoci dacă vreți, așa, și va da rezistență. Altfel nu, să spargem. Și de acolo încep zmeurile de tracțiune, care am povestit cum le folosești și poți să te duci și pe litoral, poți să te duci și la munte, să dai pe zăpadă, pe apă, cu rotile, am explicat. Dar acelea nu sunt de joacă, sunt de tracțiune și nu sunt din hârtie. Sunt cu cel mare, am venit, uitați-l, cu cel mare. Am înălțat și pe ăsta mare. Chiar dacă nu bate vântul, l-am ridicat totuși și pe ăsta mare. Chiar dacă nu bate vântul. Am reușit să-l înălț. Ca să joace, trebuie să aibă o scofăcitoare, că nu bate vântul deloc. Adică la mijloc, o a 5-a spetează. Zmeul mare trebuie să-l înalți la vânt foarte puternic, altfel nu se ridică. Și el nu joacă la vânt foarte tare, trebuie să aștept să se domolească puțin vântul și atunci va juca mai amplu, mai lent, dar va juca și el 2 coli. Iar la vânt foarte slab nu joacă deloc, coboară. Deci o problemă cu zmeul mare ca să te joci cu el, chiar nu poți. El se face pentru reclamă, pentru un eveniment. Televiziunea română m-a invitat pe mine și am participat la un eveniment 45 de ani de când un cosmonaut român, Dumitru Dorin Prunariu, a zburat în cosmos.
Și eu am învățat niște zmei care s-au comportat foarte bine acolo. Deși nu a bătut vântul tare, am putut să le înalț și chiar a fascinat pe locuitorii din zonă, din Crângaș. Pe acest zmeu chiar domnul Pumnariu mi-a semnat aici Cosmonaut, data, și pe această revistă. Deci ideal este zmeul până în 70, îl înalți foarte ușor, te joci foarte bine cu el și execută toate comenzile. Asta la început, până știi foarte bine despre zmeu și poți să-ți faci zmeu cum făceau înainte, cu sfoara cu degetul, zmeul de 2-3 coci și așa mai departe. Dar pentru început, repet, este foarte bine să faci un zmeu mic. Nu trebuie neapărat să fii cu cineva, poți să te descurci și de unul singur, cu cele două metode care le-am explicat. Te poți duce oricând ca să le înalți. Urmăriți videoclipurile mele că explic cam totul despre zmeu, deci căutați pe canal și ceea ce vă interesează sau ceea ce nu știți dumneavoastră, uitați-vă ca să învățați. Totodată am și un curs, dacă vreți într-adevăr să știți foarte, foarte bine despre zmeu, urmăriți acel curs. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri. Aș vrea să fii ca la început, când ne iubeam atât de mult, să-mi sări în brațe, draga mea, iubirea mea, dragostea mea.